Mark, we are ready. Oh, okay. Great. You got me walking. Okay, great to see you. The faithful ones who have stayed. Mă bucur să văd pe cei care au răbdat până la sfârșit. The spiritual ones, great. Cei mai spirituali dintre voi ați rămas. How are you? It's okay? Sunteți bine? Tot ok? Good day? Da? Great. I wanted to, you've got a magazine there, I just wanted to welcome Emmanuel Conchac. Vreau să salut pe Emanuel Conchac, l-am regăsit Emmanuel după o Conchac poză. here. Look, they look the same. I have heard he's a genius, you know. Mi-am dat seama că este un geniu. Yeah. He looks good like Yes, him, he does. doesn't he? Yes, he does. Yeah. Also, it's really great new magazine, don't you think? E minunat revista asta nouă, nu-i așa? Yeah, I know that Romeo will be reading it. Really, și Romeo he'll o be să just înceapă să reading citească. it, you know. Every time he goes to the toilet, this reading. De fiecare dată când merge la budă o să o ia cu el ca să citească acolo Something there now. When he's there in the toilet, he's looking at Vasi. Merge acolo, se gândește la poza mea. But enough of this. We cannot. Ok, hai să trecem peste partea asta, zice. Matthew chapter 10. Matei, capitolul 10. I want you to imagine the first time that this was given. Vreau să vă imaginați prima împrejurare în care cuvintele acestea au fost rostite. The disciples are being sent out for the first time. Ucenicii erau trimiși în afară pentru prima oară. Just completely new territory. Era un teritoriu pe deplin nou pentru ei. New territory, completely new. Mergeau pe tărâmuri noi, complet noi. You know, when I think of you, I think of you very similarly to this. Când mă gândesc la voi, mă gândesc că este foarte mare asemănare între voi și ceea ce este în textul acesta. Big respect to you. Cu tot respectul o spun. I feel like you are on the front line. Eu cred că voi sunteți în întâia linie a frontului. Even geographically, the Chiar și front din punct de line vedere of geografic, Europe. sunteți în întâia linie a frontului în Europa. But I also think spiritually, Dar cred că și din punct de vedere spiritual. as I've thought of you, I'm thinking, wow, I'm going to the old world, to the frontline world. Gândindu-mă că vin încoace, am zis, merg într-o lume mai veche, mai antică, în linia întâi a frontului. But when I think of you as pastors and leaders too, Dar gândindu-mă la voi ca păstori și lideri, big respect to you. You have got into your car and driven to places when nobody wanted you to cu go. tot respectul, apreciez faptul, v-ați urcat în mașină și v-ați dus, v-ați deplasat în zone, în localități unde nimeni altcineva nu s-ar fi You've been dus. friendly to all sorts of Ați people. căutat să fiți prietenoși cu tot felul de oameni. You have been to places where they aren't prepared, but you prepared. V-ați dus în locuri în care oamenii nu erau pregătiți pentru voi să vă privească, dar voi v-ați dus pregătiți. You remind me of some letters that I read from the First World War. Îmi amintesc când mă gândesc la voi de niște scrisori din primul război mondial pe care le-am citit. Let me read you part of it. Vreau să vă citesc câteva părți din câteva fragmente. This is a soldier writing from the front line back home. Un soldat scria către cei de acasă, de pe linia frontului scria către cei de acasă. I wonder what you would write to each other from the front line of ministry. Mă întreba ce ați avea voi dacă ar fi să scrieți unii altora despre linia întâi a frontului slujirii voastre. This is what this letter said. Iată ce spune scrisoarea aceasta. We have come from the trenches where we were for 7 days. Am fost în tranșee timp de 7 zile. We had a most awful time. Și am avut un timp groaznic. We were 3 days in the reserve camp in the back.
Da, timp de 3 zile am fost undeva în spațiul, în zona de pregătire din spatele liniilor But then we were put into the firing line, și apoi am fost transportați pe linia de foc. where we took part in an attack and were also under heavy attack. Am luat parte la un schimb, la o confruntare și după aceea am fost supuși la un bombardament greu. I am sorry to say we've had many casualties. Îmi pare rău să spun, dar am avut foarte multe pierderi umane. 35 killed, 138 wounded. 35 de morți, 138 de răniți. I can tell you that it was an experience I will never forget. Pot să vă spun, e o experiență pe care n-am să o uit niciodată. The Germans didn't leave their trench, Germanii nu au părăsit tranșeile lor, which was opposite us. care erau față în față cu noi, And after putting our trench in order again, și după ce am așezat iarăși în ordine tranșeile noastre, which took some time to do, ceea ce ne-a luat puțină vreme, because a shell burst in our trench pentru că o grenadă a explodat în tranșeile and noastre exploded all our beef, și a exploded tins of beef. Oh, You know, okay, meat okay. inside a Deci tin. toată hrana pe care noi aveam în conserve a fost împrăștiată And so they were covered in meat. și eram acoperiți de carne acum. And the place was littered with bullets everywhere. Locul a fost străpuns de gloanțe peste tot. So what do the British do in this situation? Ce credeți că au făcut britanicii în această împrejurare? This is what it says in the letter. Iată ce spune autorul mai departe. We boiled some water and had some tea. Am fiert niște ouă și am băut un ceai. And we wanted to show the Germans we are still alive. Și am vrut să le transmitem un semnal nemților că noi încă suntem în viață. I read many letters like this of what was important to people on the front line. Am citit multe scrisori din care am căutat să discern ce era important pentru oamenii care se aflau pe linia întâi a frontului. I wonder if you had to write to somebody about your ministry now, what the highlights would ar be. fi să scrii acum o scrisoare cuiva despre lucrurile cele mai importante care definesc slujirea ta, ce ai pune acolo? I want to say something to you. Vreau să vă spun ceva. And I don't think it's right for people from the outside to speak direction in, really. Și pe de altă parte, cred că nu e cel mai potrivit ca oameni din exterior să vorbească despre voi, despre lucrarea voastră, să vă dea instrucțiuni. But maybe it's right for me to speak encouragement in. Dar poate că e potrivit astăzi să rostesc un cuvânt de încurajare în viața voastră. Maybe there was a time when you were the poor relation to everyone else. Poate a fost o perioadă în care relațiile cu cei din jurul tău au fost foarte sărăcăcioase. But I sense a swing coming, a turning coming, where you will be really needed. Dar în Duhul meu simt că Dumnezeu face o schimbare și oamenii vor simți puternic nevoia ca să fiți lângă ei, vor dori ca să aibă relație cu voi. And more you will have to speak into the church. Și voi veți putea să vorbiți mai mult în viața bisericii. And you will have to be a good steward of this responsibility. Și veți putea din postura aceasta să fiți buni spravnici ai acestei responsabilități. Can you receive this encouragement? Puteți să primiți acest cuvânt de încurajare? Amin. Now, Romanians don't say amen much, do you? M-am prins deja, românii nu prea spun amin în timpul predicii, Can you receive this encouragement? dar totuși puteți să primiți acest cuvânt de încurajare? Amin. Something's changing. Ceva se schimbă You will have to steward it. și va trebui să fiți buni ispravnici, buni administratori acestei schimbări. Can you hear me on this? Mă auziți bine ce spun? You see, because I want to say to you that I think at the moment the church is a little schizophrenic. Pentru că pe undeva simt că în prezent biserica este într-o divizare, așa, într-o schizofrenie. Maybe I'm using too dramatic language, Sigur, but cuvântul certainly ăsta e un cuvânt poate prea aspru, there is a dilemma. dar e o dilemă în viața bisericii. There are those who are desperate for revival. Sunt unii care sunt în disperare, așteaptă trezirea, They pray for it, they seek for it. se roagă și așteaptă, caută trezirea.
And how many of you know we do need a move of God? Și câți dintre voi sunteți de acord că avem nevoie de Amen. mișcarea Duhului lui Dumnezeu în vremea We asta? need that. Avem nevoie de asta. It's got to come. E necesară, trebuie să se întâmple. It cannot just come by our good efforts. Și asta nu o să vină pe baza meritelor noastre, a eforturilor noastre. But then there are other people in the church. Dar apoi în biserică avem și a doua categorie. They have forgotten that the church is patient farming work. Cei care au uitat că biserica înseamnă o lucrare răbdătoare de semănare, de îngrijirea pământului. How many of you know we just have to keep going? Câți dintre voi știți că misiunea noastră este să continuăm să mergem înainte. No matter what, we have to keep Indiferent de ce se întâmplă în jur, sowing, planting, watering. trebuie să continuăm să semănăm, să plantăm, să udăm. But sometimes we are just plodding on doing the same thing. Dar uneori nu facem decât să repetăm mecanic, să facem același lucru. So I want a revival, Așa că doresc o trezire, but I want to be faithful. dar vreau în același timp să fiu credincios, să fiu statornic. I don't want to just say, God, you do it all. Nu vreau să zic, Doamne, Tu trebuie să faci totul I do not also want to say it all depends on me. și nu vreau nici să spun, Doamne, totul depinde de ce fac eu. Do you hear what I'm saying? Vedeți care este ideea? You have to walk in the hope that God will move and praying He will move, Trebuie să acționezi cu nădejdea și cu credința că Dumnezeu va lucra but knowing that He is working anyway. și în același timp să știi că Dumnezeu lucrează oricum. So I have seen 4 types of churches. Și de acolo decurge faptul că am văzut 4 tipuri de biserică. Don't worry, in a moment we'll read Matthew 10. Și în câteva clipe o să citim din Matei, capitolul 10. Maybe you could just make a note of these churches. Poate că o să vreți și voi să luați notițe cu privire la cele 4 categorii de biserici. The first type of church is a factory church. Prima categorie sunt bisericile de tip fabrică. They have systems, Au sisteme, they have programs, programe, they've got au values, valori, they've made it clear. toate sunt clare. They say everybody who comes to us, they will know, we will sow, know and grow, or something like that. Toți cei care vin la noi la biserică o să treacă prin etapele astea de creștere, de dezvoltare, de multiplicare și așa mai They departe. have a system. Biserici care au un sistem. In many ways, KT would be like a În factory. multe feluri, biserica noastră, Kensington Temple, este o astfel de fabrică. But then I see other type of churches, they are like farm churches. Apoi sunt alte biserici care sunt mai degrabă ca o fermă, They're more organic. mult mai organice. They've got strong cultures. Au o cultură proprie, puternică. They have strong seasons. Every year they do the same thing, like a Au farm. niște anotimpuri foarte bine precizate, în fiecare an trec prin aceleași perioade. And over the years they produce because they just keep going Și the same an de thing. an bisericile acestea produc ceva pentru că mențin același ritm. And they do 1 or 2 ministries really well. Și bisericile acestea excelează la o lucrare sau la 2 cel mult. Then the third type of church Al treilea tip de biserică is a family church. este biserica tip familie. Highly relational. Relații foarte solide. They pass things on individually. În mod individual există legături foarte bune de transmitere a informațiilor. They have unwritten rules that everybody's supposed to know. Au reguli care nu sunt scrise, dar pe care toți le cunosc. And you will hear them saying, this is what we do around here. Și oamenii îți vor spune simplu, la noi așa se fac lucrurile. Then the fourth type of church, Apoi al patrulea tip de biserică, and please don't mistake, I mean the Orthodox church here. și vă rog să nu înțelegeți că mă refer automat la Biserica Ortodoxă aici. There are these 4 churches in our movement. Toate cele 4 biserici se pot găsi în mișcarea noastră pentecostală. But the fourth type is the formal church. A patra categorie sunt bisericile formale, They pass things on care transmit lucrurile din generație în generație through their tried and trusted, I want to say
rituals, but I mean their order of service, their way of doing things. Sunt bisericile care transmit obiceiurile, tradițiile lor, ritualurile lor într-un mod foarte organizat. Au un sistem ritualic sau structural bine pus la punct. Factory, Fabrică, farm, fermă, family, familie or formal. sau formal. Which church is yours? Care dintre astea este biserica voastră? You're probably a mixture of all four. Probabil că sunteți un amestec din cele patru. And even the churches that are doing really well Și chiar bisericile care sunt înfloritoare have to have the humility trebuie cu umilință to see that in our landscape we will all struggle at times. să se asigure că uneori, să recunoască că uneori ajung să se confrunte cu anumite probleme în călătoria And lor. help others who are struggling. Și trebuie să le ajute și pe altele care se So write frământă. those four types of churches down and think about it a bit more deeply. Ați notat aceste patru categorii de biserici, gândiți-vă cât de profund puteți la ele. So, what I want to say to you today is from these two ideas. Și aș vrea astăzi acum să ne focalizăm pe două idei. Number one, you are on the front line. Numărul 1, voi sunteți în linia întâi a frontului. Big respect to you. Cu tot respectul pentru voi. And number two, Numărul 2, that we all work in different type of churches and not one is better than the other, it's just different. toți lucrăm în categorii diferite de biserici și nu putem să pretindem să spunem că o categorie e mai bună decât alta. Most pastors think that Matthew 10 is written to them. Cei mai mulți pastori cred că Matei, capitolul 10, li se adresează lor. But actually it probably applies more to the pioneers. Dar cel mai probabil textul acesta se aplică în primul rând pionierilor lucrării. But it does apply to pastors who are willing to break new ground. Dar el se aplică păstorilor care sunt dispuși să pătrundă pe noi teritorii. And so I want to make an appeal to everyone. Așa că vreau să fac un apel către fiecare dintre voi. We all, when we have some experience, fall into routines. Toți când ajungem să dobândim o anumită experiență în lucrare, riscăm să intrăm într-o rutină. And that's good that we have routines, E bine să avem și o anumită rutină, but we have to be careful that we are still ready and willing to go and pioneer. dar trebuie în același timp să fim foarte atenți ca să fim deschiși și gata să facem și lucrare de pionierat. Because this is where Matthew 10 was really written. Pentru că pentru acest scop a fost scris It capitolul was 10 din Matei. written it was or spoken to disciples who were going out for the first time. Cuvintele acestea au fost scrise unor ucenici care se duceau în lucrare pentru prima oară. From the front line. Se duceau pe linia frontului. So let's learn what they needed to take to the front line. Haideți să învățăm de aici ce trebuiau ucenicii să ia cu ei pe linia frontului. Should we just read the first 14 verses? Haideți să citim de la versetul 1 la Do 14. you want to do that? Sure. Is that okay? Yes. Apoi Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi și le-a dat putere să scoată afară duhurile necurate și să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. Iată numele celor 12 apostoli. Cel dintâi Simon, zis Petru, și Andrei, fratele lui, Iacov, fiul lui Zebedei, și Ioan, fratele lui, Filip și Bartolomeu, Toma și Matei, vameșul, Iacov, fiul lui Alfeu, și Levi, zis și Tadeu, Simon Cananitul și Iuda Iscariotianul, cel care a vândut pe Iisus. Aceștia sunt cei 12 pe care i-a trimis Iisus după ce le-a dat învățăturile următoare. Să nu mergeți pe calea păgânilor și să nu intrați în vreo cetate a samaritenilor, ci să mergeți mai degrabă la oile pierdute ale casei lui Israel. Și pe drum propovăduiți și ziceți, împărăția cerurilor este aproape. Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățați pe leproși, scoateți afară dracii. Fără plată ați primit, fără plată să dați. Să nu luați nici aur, nici argint, nici aram în brâiele voastre,
nici traistă pentru drum, nici 2 haine, nici încălțăminte, nici toiag, căci vrednic este lucrătorul de hrana lui. În orice cetate sau sat veți intra, să cercetați cine este acolo vrednic și să rămâneți la el până veți pleca. La intrarea voastră în casă, urați-i de bine. Și dacă este casa aceea vrednică, pacea voastră să vină peste ea. Dar dacă nu este vrednică, pacea voastră să se întoarcă la voi. Dacă nu vă va primi cineva, nici nu va asculta cuvintele voastre, să ieșiți din casa sau din cetatea aceea și să scuturați praful de pe picioarele voastre. So how many points? Câte puncte o să aibă predica asta? 4. 4. And let me give them to you. Hai să vi le spun de pe Write acum. them down. Notați-le. First of all, Jesus wants to talk about principalities. În primul rând, Iisus vrea să vorbească despre principalități, se spune în engleză, despre puterile spirituale care erau peste zonele cele. Second of all, Jesus tells them about how they will proclaim. Apoi Iisus le vorbește despre proclamarea mesajului. Thirdly, he will talk to them about provision. Apoi El le vorbește despre resursele pe care aveau să le primească. And fourthly, he will talk to them about their peace. Și în al 4-lea rând, El le vorbește despre pacea pe care aveau să o primească. Now, 4 P's, okay? I hope it works in Romanian. Sper că și în română merge cu 4 de P, voi și numai 3. Isn't it interesting that these are people going out for the first time? These are people pioneering. Deci oamenii aceștia mergeau în lucrare pentru prima dată, erau pionieri. And Jesus, first of all, first thing is he mentions principalities that they will come up against. Și Domnul Iisus menționează acolo, de la bun început, puterile spirituale care aveau să le stea împotrivă. Jesus called the 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure Iisus i-a spirits. chemat pe cei 12 ucenici și le-a dat putere să scoată afară duhurile necurate. It is interesting that this is mentioned first. E important că așa se deschide conversația aceasta. We tend to put it further down the agenda. Noi avem tendința să punem capitolul ăsta despre scoaterea duhurilor undeva mai târziu în lucrare. Now, we don't want to get all, we say spooky. I don't know what you say. Dar nu vrem să ne încingem așa și să ne pripim, Or unrealistic. să fim nerealiști, But there is a real need for us to see that there are spirits against us. dar este o nevoie mare ca să fim conștienți de faptul că împotriva lucrării noastre există putere ale întunericului. And actually, we are in a war with them. Și că în realitate noi suntem într-un război împotriva acestor puteri. In 3 areas, you are in a war against Sunt spirits. 3 domenii în care noi ne aflăm în luptă împotriva duhurilor. Number 1, beliefs. Numărul 1 la capitolul credinței. You are in a war Credințelor. about what people believe. You have to begin to pray into what the people believe in the area you're going to. Noi trebuie să știm, primul război este la nivelul credințelor pe care le au oamenii și noi avem de luptat cu acele convingeri, opinii ale oamenilor în zonele în care mergem cu Evanghelia. Secondly, you do have to pray against the spirits that are there in the people or around the În people. al doilea rând, trebuie să te rogi împotriva duhurilor care funcționează în zona aceea, în zonă sau în oamenii din zona aceea. And you do, thirdly, have to pray about strongholds. Și în al treilea rând, trebuie să te rogi împotriva întăriturilor. Strongholds are a mixture of deep-rooted beliefs and hurts and things that have not been healed all come together. Întăriturile reprezintă un amestec foarte puternic de credințe greșite ale oamenilor, de răni pe care ei le poartă în sufletul lor, de lucruri care împreună îi fac pe oameni să se opună Evangheliei. In fact, let me be really strong. De fapt, vreau să spun mai ferm, You must see that Jesus, first of all, said, now I want you to have authority over impure spirits. vreau să observați, Iisus așa și-a început mesajul său spunându-le ucenicilor,
Voi trebuie să aveți autoritate împotriva duhurilor necurate. Now, for some of you, you'll be saying, where is this guy coming from? Poate unii vă întrebați, de unde vine omul ăsta? But here's the practical thing. Ascultați care e partea practică. This is what I have learned. Ăsta e lucrul pe care eu l-am învățat. And this is the only thing you need to take home. Și ăsta e singurul lucru dacă e să luați doar unul cu voi acasă We de are aici. not going to do a theology of demonology. Nu o să facem aici teologie sau demonologie. And we're not going to try and be all uber Pentecostal, you know. Și nu o să încercăm noi acum să ne încingem așa să fim You know, pentecostali. shake the walls down before Noi we... suntem cei care dărâmăm toate întăriturile din lumea asta. I'm sorry, I won't attack you again on Mă the front gândeam row, deja să okay? vin să te scuturi iară, dar mi-a zis că ajunge But odată you know, pe we zi. won't be casting out demons or anything Nu like să fim that. ăia care scoatem demoni. We won't be doing that, Nu o să okay? fac asta, da? However, Totuși, here's the lesson. asta e lecția pe care trebuie să o învățăm. You must. Voi trebuie. If you're a pastor or a leader, Ca you păstor sau must lider, have intercessors and friends who trebuie pray for să you. ai mijlocitori, prieteni care mijlocesc pentru tine, alături de tine. Can you name your intercessors? Poți să spui pe nume cine sunt persoanele care în mod constant mijlocesc pentru tine? In fact, lift your hand if you can name the people who pray for you. But you Ridicați know mâna they pray sus for you. dacă știți, aveți o listă de oameni care sunt You mijlocitori pentru have voi. an agreement Oameni, with them să clarific înainte, oameni cu care voi aveți o înțelegere, o învoială. that you've said, you are my intercessor. Și le-ați spus, tu Not- trebuie să fii mijlocitor pentru mine. Not just your grandmother who says, I pray for you Nu every doar day. bunica Not novisită that. să spune, să știi că mă rog pentru tine. You need intercessors. Aveți nevoie de mijlocitori. You do. Aveți. There are principalities Pentru că against you. există puteri spirituale care vă stau împotrivă. So can I give you a gift? Așa că vreau să vă ofer un cadou. Can I give you the gift of you now saying to some people, will you be my prayer partner? Darul este încurajarea aceasta de a merge de aici la niște oameni cărora să le spuneți, aș dori ca tu să devii un partener al meu în rugăciune. I don't want to sound idealistic, Nu vreau să sun utopic, but actually my wife gets up earlier than me dar soția mea se trezește de obicei mai devreme decât mine and she prays for me. și ea se roagă pentru mine. Mind you, it's a bit strange sometimes when I wake up and a hand is on my head. In the Uneori e middle. cam ciudat când mă trezesc din somn și eu mâna așa pe fruntea mea, But your marriage is weird too. So dar și anyway. în căsnicia voastră sunt niște chestii ciudate și nu mă bag în ale nici eu. Point 2. Numărul 2. Jesus then says, Apoi Iisus le spune, this is what I want you to proclaim and how you are to acesta proclaim. este mesajul pe care trebuie să-l proclamați și iată cum să-l proclamați. As you go, proclaim this message, the kingdom of heaven is come near. Versetul 7. Pe drum propovăduiți și ziceți, împărăția cerurilor este aproape. Heal the sick, raise the dead, cleanse those with leprosy, and then he goes, drive out demons. Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățați pe leproși și apoi spune, scoateți afară dracii. Freely you have received, freely give. Fără plată ați primit, fără plată să dați. You may not know this person, but there's a man called Ed Stetzer. He's a theologian in the States. Poate ați United auzit de States. Ed Stetzer, un teolog din America. And he just interviewed Rick Warren, who has just retired as the pastor of Saddleback Recent Church. i-a luat un interviu lui Rick Warren, care numai ce s-a pensionat de la pastorația Bisericii Saddleback din California. Now, if I have named people you don't agree with, that's not the point. Let Dacă me ați tell you auzit the numele lesson. unei persoane cu care voi nu sunteți de acord, nu asta e ideea, ignorați numele alea. Please write this down. Dar aș vrea să notați ideea asta. He interviewed Rick Warren about preaching, and he uses 1 Corinthians 14, verse 3. Write that down. 1 Corinthians 14, verse Notați 3. 1 Corinteni 14:3, Yeah. 14:3. Ed Stetzer l-a întrebat pe Rick Warren despre acest pasaj. And it is about prophecy. E un pasaj despre profeție acela. And being a good Baptist, he makes it about preaching, but
it is about prophecy. Și ca un bun baptist, Rick Warren a zis că profeția înseamnă predicarea, deși Yeah. textul este despre profeție. But it said the prophecy speaks to people for their strengthening, encouraging, and comfort. Și el a zis, profeția trebuie să le vorbească oamenilor pentru a-i întări, pentru a-i încuraja și pentru a le oferi mângâiere. Now, Ben will tell you, or Marky will tell you, that I always like triangles. Ben sau Marky, cum l-am botezat noi, el poate să vă spună că acasă eu folosesc foarte mult triunghiuri în cursurile mele de instruire. But Rick Warren said this, that you should use your preaching to, number one, build up, Dar Rick Warren spunea, trebuie să folosești predicarea în primul rând pentru a zidi doctrine and instruction. la nivelul doctrinei și al instruirii. Write these down. This is in good. Notați partea asta, e foarte faină. Second, use your preaching to fire up. În al doilea rând, folosiți predicarea voastră pentru a aprinde, pentru a da foc, Ministry and mission. pentru a înflăcăra misiunea și You know, slujirea. let's go take that for Jesus. Haideți să cucerim zona aceea pentru Isus. And thirdly, you should use your preaching to hold up. Și în al treilea rând trebuie să folosești predicarea ta pentru a susține, Comfort and encouragement. pentru mângâiere și pentru încurajare. Build up, fire up, hold up. A zidi, a înflăcăra și a susține. Jesus talked to the disciples, I want you to proclaim something. The kingdom of heaven is near. Iisus le-a spus ucenicilor, vreau ca voi să proclamați faptul că împărăția cerurilor este aproape. Now, I believe we as Pentecostals, we have to widen our style of speaking. Acum, cred că noi, pentecostalii, trebuie să lărgim modul în care noi ne adresăm. We have to speak the prophetic, Trebuie să vorbim la nivel profetic, the urgency of the kingdom of heaven. pentru că împărăția cerului este ceva urgent. Now, you have to give a word to the church. Tu trebuie să transmiți un cuvânt, un mesaj bisericii. Now, I know that some Pentecostals, they use that as an excuse not to prepare, but you do have to have a now word that the church needs to Știu hear. că mulți pentecostali folosesc ideea aceasta ca o scuză că nu trebuie să se pregătească, dar ceea ce vreau să spun este că, dimpotrivă, tu trebuie să primești de la Domnul un cuvânt pentru acum, ca să-l dai bisericii. I have brought you a now word. Eu v-am adus un cuvânt pentru acum. Find an intercessor. Găsiți un mijlocitor care să stea alături de voi. Do it in the next few weeks. Faceți asta în săptămâna care urmează. It will change your ministry. Asta va schimba slujirea voastră. As well as prophetic preaching, La fel ca și predicarea profetică, you need to give practical equipping. tu trebuie să faci o echipare la nivel practic. Healing and raising people up beyond their problems. Să ajuți oamenii în vindecarea lor, să depășească problemele cu care se confruntă. And our preaching needs to be pastoral Și preaching, totodată predicarea noastră trebuie să fie pastorală. cleansing the church, giving a word of health to the Să church. facă o curățare a bisericii, să aducă vindecare, schimbare în biserică. And you have to give, fourthly, personal words to people that you actually speak to individuals and say, this is what you must do. Și în al patrulea rând, trebuie predicarea ta să fie și personală. La un moment dat Dumnezeu să te folosească, să te poți adresa individului și să spui, asta vrea Dumnezeu să facă. So Jesus said, I want you to proclaim something. The kingdom of heaven is near. Deci Iisus le spune ucenicilor, vreau ca voi să proclamați un mesaj, și anume, împărăția cerurilor este aici, aproape. Stop talking theories, it's now. Nu mai vorbiți It's here. teorii, împărăția este acum, e aici. You have to live it today. Trebuie să trăiți astăzi această împărăție. God's power is available now. Puterea lui Dumnezeu este disponibilă acum. Can I hear a Romanian Aș amen? putea să arud un Okay. amin românesc? Amin. So Jesus, first of all, talks to them Jesus- about principalities. Iisus mai întâi le vorbește despre puterele spirituale, But then he says, I want you to proclaim and be urgent about it. apoi le spune, eu vreau să transmiteți acest sentiment al urgenței în proclamarea voastră, But then he talks to them about the whole issue of provision. și apoi Iisus le vorbește de acest aspect mai larg al purtării de grijă, al resurselor. The provision we receive. Resursele pe care noi le primim. Do not get any gold or silver or copper in your belts. Să nu luați aur, argint, aramă în briile voastre, versetul 9. No bag for the journey, and no extra shirt.
Nici traistă pentru drum, nici două haine. I love my extra shirts. Mie îmi place cămașa de rezervă. I see some Tommy Hilfiger Am wearers văzut here. pe unii cu Tommy Hilfiger You know? pe cămașa voastră. Extra, no sandals or staff. A worker is worthy of his keep. Să nu luați nici toiag, nici sandale, căci lucrătorul este vrednic de plata lui. Now, come on, let's think about this for a moment. Hai să ne gândim puțin la asta. We all need to reflect on the stage of life that we are in. Toți trebuie să ne gândim la etapa din viață în care ne aflăm acum. And honestly think, what do you think you should have? Și ar trebui să ne gândim în mod sincer care sunt lucrurile de care avem trebuință. Some of you will look across and go, oh, no, I don't need anything. I just need Jesus and a vest. Dar unii o să ziceți, eu n-am nevoie de nimic, am nevoie doar de Isus și de o haină pe mine. But what do you really need? Dar care sunt lucrurile de care ai trebuință cu adevărat? Have you ever given time for that? Ți-ai făcut timp să te gândești la asta? To be a steward of your family, to be able to work in the right way. Ca să fii un bun administrator al familiei tale, să poți să faci lucrurile în modul potrivit. You have all got stories of when you weren't treated right or you haven't been paid enough. Toți aveți istorisirile voastre, probabil, când n-ați fost tratați bine sau n-ați fost plătiți corespunzător. Maybe that's your story now. Poate chiar acum vă aflați în starea aceea. I can tell you stories. Eu aș putea să vă spun I istorisiri. went to preach in a church in Glasgow. Am mers să predic într-o biserică în Glasgow. I normally wouldn't say where the city was, but they are Scottish and the English don't like them. De obicei n-aș fi spus în ce oraș s-a întâmplat lucrul acela, dar ei scoțieni, așa că nu ne place de scoțieni, așa că n-am nicio problemă să vă zic că erau scoțieni. I used my last money to go to the church on Am the mers bus. pe ultimul bănuț al meu ca să-mi plătesc drumul până la biserica aceea. And at the end of the sermon and the end of the message, they said, God bless you. Și la sfârșitul slujbei, frații mi-au zis, Domnul să te binecuvinteze. I could hear the chapter of James. Puteam Chapter să of James. aud deja în urechile mele pe apostolul Iacov. God bless you, be well fed and be Domnul să te warm. binecuvinteze, să fii sănătos, Domnul cu tine. And actually, I walked home, Și am mers pe jos până acasă. thanking the Lord for the privilege of preaching, Mulțumind lui Dumnezeu că mi-a dat harul să predic în ziua aceea. but still walking home. Dar totuși am mers pe jos acasă. You have to keep in tension. And I want to give you some ideas of how to live with this now. Trebuie să trăiești într-un mod intențional și vreau să vă dau câteva idei în privința aceasta. Because can we talk like grown-up people now? Haideți să vorbim ca adulți puțin. We can have an immature conversation or a mature E conversation. ușor să purtăm și o conversație imatură, dar haideți să avem una matură. Which one do you want? Pe care o vreți dintre cele două? Immature? Imatură? No? Okay, the mature one. Matură, da? You see, understand that I am in a church where some African people think that I should live like a king. Eu, în biserica noastră, noi avem mulți oameni din Africa acum și africanii, în general, cred că păstorul trebuie să trăiască ca un rege. And it'd be very easy for me to take advantage of that. Și mi-ar fi foarte ușor dacă aș vrea să profit de oamenii ăia. And so every one of us, whether you're being treated well or poorly, has to come to your own mind about when Jesus said, I want you to have a maturity about provision. Fiecare dintre noi, fie că am fost tratați bine sau rău în trecut, Iisus spune, eu vreau ca voi să aveți maturitatea aceea de a înțelege cum este normal să trăiți, care sunt limitele. And there are several things we have to keep in tension if we're going to walk right in this. Și sunt câteva lucruri între care noi trebuie să găsim echilibrul dacă vrem să mergem pe calea cea bună. And again, I'm going to give you 4 things, Și iarăși am să To vă dau keep in 4 tension. puncte ca să păstrați echilibrul între ele and the spiritual ones will write them down. și oamenii spirituali dintre voi o să-și ia notițe. You know, I love my wife, Kathy, O iubesc pe soția mea, Kathy. and can I say something to you? Dați-mi voie să vă zic ceva. With my wife, whenever she asks for something, Când soția mea îmi cere ceva, ori de câte ori îmi cere ceva, I say she can have it. eu zic, sigur, poți să ai. It's my commitment. Asta e angajamentul meu față de ea.
anything she wants, orice dorești, she can have. o să ai. Anything. Orice. Does this surprise you? Vă surprinde ce am zis? Have you not got a father and a Jesus that said, ask me anything you want in prayer and you can have it? Nu vă amintiți că tatăl i-a spus fiului, cere orice vrei și îți voi da în rugăciune. I'm in danger of derailing my talk now because Acum- you'll be thinking, really? E un risc puțin ca să deviez din mesajul meu, dar acum voi vă puneți întrebarea, chiar face omul ăsta așa? But Kathy loves me so much, Dar Cathy mă iubește așa de mult, she doesn't ask for a Mercedes ea nu o să-mi ceară să-i cumpăr un Mercedes mâine or a diamond ring. sau un inel cu diamante. So when she asks, Așa că atunci când cere, comes from a place of love. ea cere din dragoste. Thank God. Slavă Domnului! So a mature conversation about provision. First of all, if you want to have a good mind about provision, Deci o conversație matură acum despre resurse. Dacă vrei să ai o inimă, o minte duhovnicească cu privire la resursele materiale, ask yourself, what is my faith and belief point? întreabă-te mai întâi care este credința mea sau punctul credinței mele. What do I believe for this moment? Ce cred eu că Domnul e gata să-mi dea pentru momentul ăsta? My faith is my backup for what I'm taking with me. Credința mea este sprijinul meu pentru modul în care eu merg mai departe. Do you believe that God will provide for you? Crezi că Dumnezeu îți va purta de grijă? I mean, not just say it, but you really think, okay, God, you will Nu provide doar for să me. spui asta, ci să crezi, da, Domnul va purta de grijă în asta. Because then you will be no man's debtor. Pentru că atunci tu nu vei fi îndatorat față de oameni. Second thing, În al doilea rând, what is my sacrifice point? care este punctul sacrificiului în dreptul meu? The things that I deserve to have, but I may be foregoing them for the sake of the ministry. Lucrurile pe care eu le-aș merita să le am, dar sunt gata să le las în urmă, să le uit de dragul lucrării. Faith, then sacrifice work together. Credința și sacrificiul merg mână în mână. Thirdly, În al treilea rând, what is my stewardship or my management point? care este abilitatea mea de ispravnic? Care este domeniul în care eu excelez ca ispravnic, ca manager? Who do I need to look after? Pe cine conduc eu sau pe cine îngrijesc eu? What do I need to be here? Ce am eu nevoie? Care sunt lucrurile de care am nevoie ca să pot să fac lucrarea asta? And I want to say to you, you are worthy of your keep. Și worthy of your keep. You're worthy of your wages. Ok, tu ești vrednic de salariul tău, de plata ta. Turn to your neighbor and say, you are worth the money. Întoarceți-vă la cel de lângă voi și spun, tu meriți banii pe care îi faci. Oh, you're not very excited about this. Nu păreți foarte încântați. In fact, these guys, you didn't do anything. You just Ăștia go, văd că oh no, they're s-au not mișcat worth the deloc. money. Nu s-au clintit. Now, turn to your neighbor and you say, you are worth the money. Întoarceți-vă la vecinul și spuneți-i, tu meriți banii pe care îi faci. Okay? De acord? Now turn to your other neighbor and say, you are worth more money. Întoarceți-vă înapoi și răspundeți, tu meriți chiar mai mult. Come on, do it. No, it's true. It's true. You need to have a faith point that you have to believe for some things. Deci trebuie să înțelegeți, este în primul rând un nivel, un punct al credinței la care trebuie să ajungi să Things crezi că that- Domnul poate să facă până acolo. Things that if God doesn't bring it, it's not coming. Dacă Dumnezeu nu face lucrul acela, resursele alea nu o să vină. You need to have a sacrifice point that you deserve to have, but you've given it up because you want Jesus to have that
Apoi trebuie să-ți cunoști nivelul, punctul de sacrificiu, să spui, sunt lucruri pe care eu le-aș putea avea, dar renunț la ele de dragul lucrării Domnului. And then you need a clear stewardship mind on, well, what do I need to take care of? Și apoi îți trebuie o gândire foarte clară de ispravnic ca să știi cum trebuie să administrez, să îngrijesc lucrurile acestea pe care Dumnezeu mi le dă. And stop allowing you or other people to say you don't need anything. Of course you need Și nu something. mai lăsa pe alții să spună tu n-ai nevoie de asta sau nu-ți trebuie, tu ai nevoie de lucruri. Stewardship is proper management. A fi un bun ispravnic înseamnă să fii un bun manager al lucrurilor pe care Dumnezeu ți le dă. And lastly, Și al patrulea this is lucru, how to have a mature view of provision. și aceasta este viziunea și mai matură în domeniul resurselor, You need a generosity point ai nevoie și de un punct al generozității pe care să-l atingi. where you give not because you have to, but you want to just bless others. Când ajungi să dai nu pentru că ți se cere că trebuie, ci pentru că ai inima aceea care dorește să binecuvinteze pe cei din jur. Brothers and sisters, please listen to me. Frați și surori, ascultați-mă cu atenție. In the area of provision, the enemy will always attack you. În domeniul resurselor, vrășmașul totdeauna vă va lua la țintă. The reason why he does this is because he wants to make the reputation of God something of not good. Și motivul pentru care face aceasta este pentru că el vrea să strice numele lui Dumnezeu, reputația lui, prin greșelile care se întâmplă în domeniul financiar. So you have to now have a mature view about your provision. De aceea tu ai nevoie de pe acum de o viziune matură în domeniul resurselor materiale. Jesus challenged them about how they would have a mindset on provision. Isus a vrut ca să-i forțeze pe oamenii aceia să dobândească o gândire matură în privința finanțelor. And we only read the little bit he said about not taking a shirt, not taking this, but actually he said when you go to a place you have to stay and they will look after you. Și noi privim în mod superficial de fapt textul ăsta și zicem, Iisus le-a zis să nu luați cu tare, să nu luați cu tare. Vreau să observăm că Isus a zis, când mergeți undeva, ei trebuie să îngrijească de voi. Stop having a one-dimensional view about money and provision. Nu e ok să aveți o viziune unidimensională despre bani și despre resurse. Faith has Să to be aveți in your life. un punct al credinței în viața voastră. Some people are big on faith, they never sacrifice anything. Sunt unii oameni care au mare credință că Domnul le poartă de grijă, dar niciodată nu sunt gata să sacrifice ei înșiși. They can believe God for anything, but don't give up anything for Sunt God. oamenii care îi cer Domnului și cred că Domnul o să le dea multe, dar niciodată nu sunt gata ei să sacrifice ceva pentru Domnul. Some people are big on sacrifice, Alții sunt foarte buni la sacrificiu and they're crazy about stewardship. și sunt foarte focalizați pe administrație. And actually, they are sacrificing on behalf of their family and not themselves. Și de fapt oamenii aceia sacrifică din familia lor, nu sacrifică ei personal, ci sacrifică familia sau resursele care s-ar cuveni familiei. And that's not good stewardship, Și asta nu înseamnă administrare bună, unless the family have agreed. decât dacă și familia este de acord împreună să sacrifice acele And lucruri. some people have all these things, but then they miss out Și generosity. sunt astfel de oameni care au toate celelalte trei, dar le lipsește generozitatea. You have to be generous. Trebuie să fii generos. Remember what Jesus said? Amintiți ce spunea Iisus? Freely you have received. În dar ați primit, Freely. în dar, Freely. în dar, Give. să dați, Freely give. să dați în dar. So, we're coming into land. Shall we Ne apropiem de finish? final. Are we okay? What time is your flight? I don't know. Oh, no, it's not till 9. Come on, we've El are got zborul time. la ora 9, ia mai. I know that you've worked hard. You've given up your Saturday. Știu că ați făcut un sacrificiu să renunțați la o zi de sâmbătă să fiți aici. So we talked about principalities, Am vorbit despre puterile spirituale, about proclaiming despre proclamarea noastră, a mature look at provision for despre o ministers. abordare matură a resurselor pentru lucrare, But the last thing is your pace, your peace, dar ultimul lucru este pacea voastră or your connection with people. sau modul în care voi interacționați, vă conectați As cu you enter oamenii. your home, in the original language, it's give it your greeting. În original, acolo ni se spune practic să transmiteți salutarea voastră. And it actually means your personal investment to them.
Și de fapt aici este vorba despre investiția voastră personală pe care o faceți în relația cu ceilalți oameni. We are all familiar with the teaching about the man of peace. Toți suntem familiarizați cu învățătura despre omul păcii despre care se vorbește în But Evanghelie. actually, what Jesus was trying to say was, look for receptivity. Dar Isus, când spune acolo căutați omul păcii, de fapt spune căutați să înțelegeți nivelul de receptivitate al oamenilor. And în in casa the care front line, I want to say to you, look for where there is receptivity to your Voi, cei ministry. care sunteți pe linia întâi a frontului, căutați oamenii care sunt receptivi la mesajul Evangheliei. Now, we can't just go to our favorite places, Nu putem să mergem mereu doar acolo unde suntem primiți bine, în locul favorit. but you do have to look at receptivity. Dar trebuie totuși să fim și sensibili la receptivitatea oamenilor. What I was so pleased yesterday, you have a mature view that if something's not working, you're not going to just keep going. Am văzut ieri, aveți o abordare matură, acolo unde ușa este închisă, nu merge să forțați la nesfârșit. Now, in the original language, when it says, give the house peace, it actually really implies the receptivity to you as a person. În original, semnificația cuvântului de acolo este vedeți, verificați care este receptivitatea oamenilor chiar față de voi ca persoană. So I want to say to you, think about where you are best used and deployed. Cu alte cuvinte, încercați să vedeți unde este locul în care voi sunteți cel mai de folos, sunteți cel mai utili. Now you must stay open to surprises. Sigur, rămâneți în același timp deschiși și la surprize. And if you knew my background, Dacă ați ști mai multe din trecutul meu, you never would believe I would be in a place like Kensington. n-ați crede că Dumnezeu vreodată m-ar duce într-un loc precum Biserica Kensington Temple. Actually, Kensington is a very rich place. De fapt, cartierul Kensington din Londra este un cartier Am I foarte right? bogat. Marco and Marky, am I right? Marco și Marchi, sunteți de acord? You know, outside my church, the cars are Push, Bentley, În fața bisericii Aston peste Martin. drum, numai Aston Martin, Bentley. and that's just the caretaker, the Și astea sunt janitor. mașinile îngrijitorilor de la casele bogaților. I'm kidding, that's not true. Glumesc, zice. I grew up in a home Eu am crescut într-o casă where for years I didn't, sometime in the morning we have cornflakes. You have cornflakes here? Do you have cornflakes? Da, dimineața aveam la mâncare fulgi de porumb. On Thursdays, we always had hot water on our cornflakes, not milk. Joia aveam doar apă fierbinte peste fulgii aceia, nu aveam și lapte. And I didn't realize that we were so poor, we were waiting for my mother to be paid on Friday to buy milk Și nu again. mi-am dat seama, dar eram așa de săraci încât joi nu mai aveam lapte pentru că mama primea salariul abia vinerea. So God can use you in unusual places. Dumnezeu poate să ne folosească pe toți în locuri neobișnuite, neașteptate. No matter your background. Indiferent care e trecutul tău. You could live in the north of Romania Poți să te naști în nordul României and come to the south. și să vii în sud. The beautiful north. Minunatul nord To the hard south, în sudul arid, where the people are tough. unde oamenii sunt duri. Whereas in the north, they're so beautiful and Timp ce acolo în they nord love you all the e time. așa They're de so frumos, toți te receptive. iubesc, sunt receptivi. They just want to hear the Vor Bible. doar să audă că le vorbești din Biblie. And they're walking around saying, save me, save Și me, toți save oamenii vin me. la tine și spun, mântuie-mă, vreau să mă mântui. Whereas in the south, they're În saying, timp ce în sud get spun, out of town. da eu de aici. It's not like that, is it? Nu e așa, nu? There are hard places everywhere. Sunt locuri dure, dificile peste tot. But God can use you, Dar Dumnezeu te poate folosi and He does. și El o face. But Dar the ministry point for you is stop striving and beating yourself up
in the places where you're having no effect. Dar ceea ce vreau să înțelegeți la nivelul slujirii, încetați să vă acuzați, să vă înjosiți pe voi pentru acele domenii în lucrare în care rezultatele nu sunt la măsura așteptărilor voastre. Jesus said, go somewhere else. Iisus a zis, pur și simplu, mergeți în alt loc. Now I know we have to be faithful. Știu că trebuie să fim credincioși. Sometimes we don't give it enough time. Uneori n-am avut timp la dispoziție îndeajuns, încă n-a trecut timp suficient. But the whole teaching of Jesus here is to say, where is your receptivity to your ministry? Dar punctul de bază pe care Iisus îl subliniază aici este fii atent la receptivitatea pe care o are slujirea ta în mijlocul oamenilor. And over your life you will have some times that are very hard and no fruit. Și peste viața ta vor exista și momente în care va fi foarte greu și nu va exista rod, But this can't be forever. dar nu poate să stea lucrarea la nivelul ăsta totdeauna. In fact, fruit comes in seasons. De fapt, roada vine în anotimpuri. But you should be able to say to yourself, this is where I should be. Dar tu ar trebui să ajungi în starea aceea în care să poți să spui, aici este locul meu. I used to pray for power, Obișnuiam să mă rog ca Domnul să-mi dea putere. and I still need it. Și încă am nevoie de And I putere. do pray for it. Și mă rog pentru putere. But more and more, I'm praying for wisdom. Dar acum mai mult și mai mult mă rog pentru înțelepciune. Because I need to be more wise than ever. Pentru că am nevoie să fiu mai înțelept decât am fost vreodată. Jesus said, I am sending you out like sheep amongst wolves. Iisus a spus, vă trimit ca oile în mijlocul lupilor. Therefore be as shrewd as snakes, but as innocent as Așadar doves. fiți înțelepți ca șerpii, dar nevinovați ca porumbeii. I want you to come and say, thank you for being on the front line. Vreau să vă mulțumesc astăzi pentru că sunteți în linia întâi a frontului. You are an excellent example to us. Sunteți un exemplu minunat pentru noi. We look over and watch you and think, wow, we Privim need to la learn voi, so much. observăm și zicem în același timp, avem multe de învățat de la voi. But I came by to say to you, if you are on the front Dar line, totodată vreau să vă zic, dacă sunteți pe linia întâi a frontului, hear the words of Jesus new again. ascultați cuvintele lui Isus într-un mod proaspăt astăzi. He wants you to understand that you are in a battle El vrea să înțelegeți că sunteți într-o luptă with spirits. împotriva duhurilor. He wants you to proclaim with urgency. Și El vrea ca să proclamați cu un sentiment al urgenței mesajul. He wants you to grow up about your idea of provision. El vrea ca să crească idealul vostru în ceea ce privește resursele pe care Domnul vi le dă la dispoziție. But he wants you to understand your peace has to rest in the place where you are. Dar El vrea de asemenea să știți că pacea Lui trebuie să vă însoțească, să se așeze peste voi în orice lucrare vă aflați. You have to be at peace, Trebuie să aveți pace. and people have to be at peace around you. Și oamenii din jurul vostru trebuie să dobândească pacea. That doesn't mean to say there'll be no persecution. Asta nu înseamnă că nu va fi persecuție. When persecution comes, it's your heart that will have the peace. În mijlocul persecuției însă, inima ta tot pace va avea. Please stand with me. Haideți să ne ridicăm. Now, you know when pastors say amen, Știți, când pastorii vă spun, ziceți amin acum, what they really mean is this okay? de fapt ei se întreabă, băi, am zis bine, m-au înțeles, m-au acceptat, So is this okay? așa că e ok ce am zis? Can you receive something? Ați primit ceva de la Domnul? Look, Amin. thank you, one person, great. Cineva a primit, slavă Domnului! You get a free magazine. O să primești o revistă gratis, zice, Yeah. From the old edition. din ediția veche. I didn't come here. I didn't come here to impress you. N-am venit aici să impresionez pe I cineva, came here to serve you. am venit aici să vă I slujesc. came here to put something in your heart, Am venit aici să pun ceva în inima voastră. even if it's a thought that you have to go away and pray about. Chiar dacă e doar un gând pe care va trebui să-l iei mai departe în rugăciune. But just for this last moment, I wonder if we could all pray about our own receptivity to where we are. Dar aș vrea chiar acum în încheiere să ne rugăm pentru
receptivitatea pe care noi o căpătăm oriunde suntem în lucrare. Now, please don't go home to your church on Sunday morning, take your shoes off and go, I'm out of here. Don't do that. Nu vreau mesajul meu să-l înțelegeți că duminică vă duceți, luați papucii din picioare, suflați praful de pe ei și ziceți gata, nu m-ați primit bine, am plecat. But actually it is time to be mature and say, am I in the right place? Pe de altă parte, este cazul să fiu matur și să mă întreb, sunt eu oare unde vrea Domnul să fiu? Is my peace returning to me? Am pacea s-a întors la mine? Is there a connection? E o conexiune acolo. Has it returned to me? S-a întors pacea înapoi? Oh, hold your hands out like this. Haideți să întindem mâinile așa. Lord, Doamne, give me my peace, Lord. Doamne, dăm pacea mea. Put me in the right place. Așează-mă în locul potrivit. If I'm not in the right place, show me the right place. Dacă nu sunt în locul potrivit, arată-mi locul potrivit. Show me the right place. Arată-mi locul potrivit. Let my peace come to me. Pe ca pacea mea să se întoarcă la mine. Come on, let's just wait on him just for a moment. Haideți să stăm în tăcere, în așteptare înaintea Domnului câteva clipe. Come on, let's just pray for a moment. Haideți să așteptăm înaintea Domnului. I feel I should tell you this very short story. Simt că trebuie să vă spun o istorioară foarte scurtă. I was once called to Birmingham, Cândva am fost chemat în Birmingham. but I was in another place and things were going really well. Dar atunci mă aflam în alt oraș și lucrurile mergeau foarte bine acolo. And I spoke to a pastor and said, what do you do if you are in one place but you feel like you should go to another place? Și am întrebat pe un păstor și a zis, ce trebuie să faci atunci când tu te simți bine într-un loc, dar totuși te simți chemat în altă parte? And genuinely, you're not running away, you just feel like you should go to Pur și another simplu, place. nu vrei tu să pleci, dar simți că ar trebui să pleci. What he said to me was this: Și el mi-a spus asta. talk to your leaders properly first. Mai întâi vorbește într-un mod adecvat liderilor tăi. Don't do anything else. Nu fă niciun alt pas. Ask your leaders just to pray with you. Cere-le liderilor să se roage cu tine. I did this. Am făcut asta. My leader was named John. Liderul meu îl chema John. John said to me, John mi-a spus, Mark, I don't have anything for you in Birmingham. Mark, eu nu am nimic pentru tine în Birmingham. And I said to him, that's okay. Și a spus, e ok asta? I will take over 18 months, I will resign my church, and then we'll plant a church in Birmingham. Am zis, o să dau demisia de la biserică, o să stau câteva luni și apoi o să plantez o biserică în Birmingham. Nothing quick, just Nu fac nimic în grabă, după un an și jumătate o să. kind to the church. O să fac într-un mod bun cu biserica, într-un mod lin. 3 weeks later, maybe 1 month later, 3-4 săptămâni mai târziu, the pastor of the church in Birmingham unexpectedly resigned, păstorul bisericii din Birmingham în mod neașteptat și-a dat demisia. and they called me. Și m-au sunat pe mine. It's okay if you've got somewhere else on your heart. E ok dacă în inima ta este altceva, Just do it properly. dar fă lucrurile într-un mod potrivit. Come on, let's just pray just for a moment. Haideți să ne rugăm pentru o clipă. Let your peace return to you. Pacea trebuie să se întoarcă la tine. Aleluia. Oh God, touch these. Minister deeply, Lord. Fill us. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
I just really sense and you don't have to raise your hand and it's a private thing. There's one or two maybe struggling with where you should be. Simt că sunt aici oameni care sunt într-o frământare și nu știu unde ar trebui să fie. Nu trebuie să ridicați mâna, e ceva privat în inima voastră. I want to honor your leaders. Vreau să îi respect, să arăt onoare liderilor voștri. Please, just talk to your leaders. Vorbiți cu ei. But don't put them under pressure. Apoi nu puneți pe ei sub o presiune. Say, you have to sort this out for me by next week. Sau să spuneți, trebuie să găsești o soluție pentru mine până săptămâna viitoare. No, don't do that. Nu faceți asta. Gently, kindly, begin to walk in what God is telling you. Într-un mod amabil, cu răbdare, începeți să umblați în direcția pe care Dumnezeu vă arată. And my peace rest on you. Și fie ca pacea Domnului să rămână peste voi. Bless you.